Baia în casă este un lux pentru majoritatea oltenilor. Cel puțin asta reiese din ultimele date furnizate de Institutul Național de Statistică. Potrivit acestora, una din două locuințe din Oltenia are încă toaleta în curte, propulsând regiunea pe primul loc în Uniunea Europeană cu cele mai multe haznale. Toaletele sunt rudimentare, amplasate în curte la doar câțiva metri de casă. Când eram copil, nu se pomenea așa ceva în comune, cu WC-ul în casă. Nu e igienic, eu știu. Dar situația financiară a oamenilor este dezastruoasă, foarte proastă, pentru că pensiile sunt foarte mici și nu are oamenii, n-au posibilitate. Că atunci când e să bagi pentru a face canalizare, la metru este foarte scump. Deși sunt sate care au canalizare, oamenii nu își permit un grup sanitar în casă. E foarte rușinos la ora actuală să ai WC-ul în fundul curții. Lumea e mai săracă, e mai asta. Nu neapărat mai practic, dar așa suntem obișnuiți acum. Eu știu că orice învăț are și dezvăța. Potrivit Direcției Județene de Statistică Dolj, 55,4% dintre locuințele din Oltenia au încă toaletă în curte. Din totalul de 281.175 de locuințe convenționale existente la nivelul județului Dolj, 131.273 locuințe, deci un procent de 50,3%, au WC-ul cu apă. Restul de 48,5%, 136.265 de locuințe, nu au WC-ul cu apă sau un alt tip de WC-ul. Locuințele cu WC-ul din județul Dolj reprezintă 32,2% din regiunea de dezvoltare Sud-Vest Oltenia și numai 2,5% din total țară. În Dolj, situația este la fel de gravă din punct de vedere al dotărilor. Jumătate din locuințele din județ au toaleta în curte. În plus, aproximativ 3.000 de case nu au energie electrică.